Vreau să mulțumesc fratelui Cristi pentru primirea foarte călduroasă și pentru reclama asta care mi-a făcut-o la cărți, că îmi vine să cumpăr și eu când termină biserica. Se zice că doi buni prieteni s-au întâlnit după mulți ani și s-au întrebat de sănătate. Zice, mă, tu cum trăiești? Zice, eu trăiesc din scris. Zice, și ce scrii? Zice, îi scriu lui taică-meu să-mi trimită bani. Tata a murit, așa că a trebuit să mă apuc să scriu eu cărți. Mulțumesc Domnului pentru harul care ni l-a dat în ultima vreme, împreună cu soția, ajutorul meu potrivit. Domnul ne-a ajutat să deschidem o editură creștină și să publicăm foarte multe cărți, multe dintre ele care au fost cărțile noastre îndrăgite pe vremea comunismului. Câți dintre dumneavoastră vă aduceți aminte, de exemplu, despre cei mai fericiți oameni de pe pământ, al lui Demo Sacarian. O avem pentru dumneavoastră și dacă n-ați citit-o, este o carte absolut extraordinară despre începuturile mișcării penticostale și carismatice în întreaga lume. Sunt invidios pe dumneavoastră, ați construit o clădire așa de frumoasă. Toată viața mea am dorit să construiesc ceva, pentru că asta e meseria mea de constructor. Și Domnul mi-a dat numai de remodelat clădiri mai vechi. Două am remodelat aici în Chicago, două în Phoenix, Arizona, și întotdeauna sunt bucuros să văd construcții noi pentru slava și gloria lui Dumnezeu. Să știți că nicio meserie din toate care sunt nu este atât de răsplătitoare ca și cea de constructor, pentru că vezi că se întâmplă ceva. Întrebați pe fratele Ionescu, noi tot predicăm de ani de zile și nu mai vedem că se întâmplă nimic, Doamne. Parcă nu se întâmplă nimic, oamenii rămân tot aceiași. Și ai impresia că muncești degeaba. Când construiești însă ceva, atunci se vede, în fiecare zi se vede, crește construcția și asta rămâne. Uitându-mă în urmă, așa că după un anumit număr de ani trebuie să te uiți în urmă să vezi ce s-a întâmplat, am trecut printr-un fel de perioadă din aceea albastră, nu? Cum zic americanii, am avut un blue. Și m-am gândit așa, Doamne Dumnezeule, în viața asta de atâția ani de păstor, suntem în America acum din 85, de 20 de ani suntem în Arizona, mă gândeam așa, uitându-mă în urmă, oare am făcut și vreun bine, că mi-am adus aminte numai de necazurile care le-am produs, de suferințele, lacrimile unora, luptele dintre frați, și te apucă așa disperarea, pentru că ai impresia că n-ai făcut nimic, nu a rămas nimic din ceea ce ai lucrat tu. Va veni o zi însă când vom sta înaintea lui Dumnezeu și vom vedea rezultatele muncii noastre acolo. Cineva mi-a zis într-o zi, zice, Apostolul Petru a predicat o singură predică și s-au pocăit 3.000 de oameni. Zice, tu ai predicat vreo 3.000, s-a pocăit vreunul la predicile tale. Acum, imediat nu mi-am adus aminte să-i spun cine s-a pocăit la predicile mele. Nu? Cel puțin puteam să spun că eu m-am pocăit la predicile mele, că asta era mai sigură decât un alt nume. Cert este că, uitându-te așa în timp și dacă faci socotele, aproape că zici, bă, oare s-a întâmplat ceva sau nu s-a întâmplat? Să știți că se întâmplă ceva cu noi atunci când venim și ne expunem mintea și sufletul la cuvântul lui Dumnezeu. Asta se întâmplă așa cum la noi în casă, câte o carte pe care o producem, trebuie să o citesc de 3 ori. Și atunci îi spun la soția, mă, și prost să fii după ce o citești de 3 ori, mai rămâne câte ceva, mai intră ceva în cap, nu? Apoi, la fel este și cu biserica. Vii de o viață întreagă, se întâmplă ceva, nu? Se spune că un ziarist din Anglia a publicat un articol prin care spunea, domnule, am ascultat vreo 3.000 de predici la toată viața mea, nu mi-aduc aminte de niciuna. Cred că predicatorii ăștia ar trebui să facă alte lucruri mai serioase decât să predice. A urmat o furtună mediatică, tot felul de răspunsuri, dar cineva a scris următoarele cuvinte. Zice, și eu
cred că, dacă mi-aduc aminte, am mâncat vreo 30.000 de feluri de mâncare pe care mi le-a făcut nevastă mea. Sincer vă spun, nu mi-aduc aminte de niciunul exact, zice, da, pentru că le-am mâncat, uite că trăiesc și exist și acum. Ceva asemănător se întâmplă și cu noi când ne expunem inima și mintea la cuvântul lui Dumnezeu. În seara aceasta am un subiect probabil deranjant, dar astea sunt vremurile în care noi trăim. Un autor pe care eu îl respect foarte mult, Joel Richardson, are o misiune care se numește Underground Church, Biserica Subterană. Mă rog, el lucrează pentru cei din China, din Irak, din țările musulmane, unde biserica este subterană. Tare mă tem să nu vină zile să trecem la subsol, să trecem la subterană, să trecem în biserica underground. Trăim vremuri extrem de periculoase și sunt convins că majoritatea dintre dumneavoastră știți despre ce este vorba. În seara aceasta aș vrea să vă atrag atenția unui subiect din Genesa, capitolul 19, unde ni se spune că Dumnezeu a trimis niște îngeri la Lot să-l convingă să iasă afară din Sodoma, pentru că, spunea Dumnezeu, am să nimicesc locul acesta cu desăvârșire, pentru că păcatul, plângerele au ajuns înaintea lui Dumnezeu. Există un moment în care păcatul nostru ajunge la Dumnezeu. Tata avea un obicei, spune, mă, băiete, ți se încarcă carul. Făceam câte o boacănă, câte o prostie, ca orice tată mă ierta, dar se încărca carul. Într-o zi se încărca și atunci se rupea oiștea și luam o bătaie zdravănă. Cred că asta se întâmplă atunci când se acumulează în lume un păcat sau păcate care ajung într-o zi la Dumnezeu și Dumnezeu ia atitudine față de păcatele acelea. Nicolae Steinhardt a fost un evreu care s-a pocăit la pușcărie. El spune că Dumnezeu e bun, așa cum ați auzit, și ca un tată bun nu te pedepsește pentru toate prostioarele care le faci. Îți mai trece cu vederea, așteaptă să mai crești, așteaptă să te mai maturizezi. Nu pune joarda pe tine pentru orice. Ei, dar zicea Steinhardt, diavolul nu este așa. Diavolul te pedepsește pentru orice bine pe care îl faci. Orice bine care îl faci, ăsta pune băta pe tine. Și zicea el, atunci când te apuci să faci vreun bine, trebuie să ai în vedere că intri pe un teren minat. Diavolul nu iartă niciodată. El întotdeauna reacționează la binele care îl facem. De aceea este vorba aceea la noi, la români, că nicio facere de bine nu va rămânea nepedepsită, nu? Iată ce s-a întâmplat. Dumnezeu trimite îngerii aceștia la Lot să-l scoată afară din Sodoma. Spune Sfânta Scriptură că Lot a ezitat. Și fiindcă Lot zăbovea, spune versetul 16 din capitolul 19 din Genesa, bărbații aceia l-au apucat de mână pe el, pe nevastă sa și pe cele două fete ale lui, căci Domnul voia să-i cruțe. I-au scos și i-au lăsat afară din cetate. Să zăbovești când arde lumea, nu? Să zăbovești când vine mânia aprinsă a lui Dumnezeu peste lume, este un lucru groaznic, este un lucru teribil. Când Curtea Supremă a Statelor Unite a legalizat căsătoriile homosexuale în America, tovarășul Obama a colorat Casa Albă imediat în culorile curcubeului. Cred că vă aduceți aminte de momentele acelea. Eu am scris o carte cu titlul ăsta, La poarta Sodomei, pentru că mi-am dat seama în clipa aceea că eu trăiesc la poarta Sodomei ca și Lot. Trăiesc ca și Lot la poarta Sodomei. Nu mi-aș fi imaginat absolut niciodată că o să trăiesc asemenea zile în această țară în care eu am venit să fiu liber. Am venit să nu-mi cenzureze nimeni credința. Am venit să îmi exprim credința așa cum cred eu. E bine, trăim la poarta Sodomei, vrem noi sau nu vrem.
sodomia și sodomiții câștigă teren în fiecare zi. Capitalul lor politic este așa de mare încât au abdicat în fața presiunilor lor marele instituții ale acestui stat. Partide politice au făcut din agenda lor, platforma lor politică, să nu mai vorbesc de toate celelalte, și nu vreau să intru în detalii pentru că vă sunt foarte bine cunoscute. Dar ceea ce mă îngrijorează pe mine este că eu, ca și familie creștină care trăiesc la poarta acestei Sodome, sunt influențat de Sodoma în care eu trăiesc, fără să-mi dau eu seama, fără să știu. Eu și copiii mei suntem influențați de această lume a Sodomei în care noi trăim. Din punct de vedere a business-ului, cred că Lot a făcut o decizie foarte bună, nu? Să te duci undeva unde e prosperitate, unde merge economia foarte bine, e o dovadă de inteligență, de hotărâre deșteaptă, nu-i așa? Dar Lot gândește mai degrabă pentru turmele lui, el nu gândește pentru familia lui. Și de dragul bunurilor materiale, Lot hotărăște să trăiască în contextul unei lumi extrem de corupte și de periculoase. Își expune familia la această lume extrem de periculoasă. Dacă nu mă credeți, uitați-vă în Europa ce se întâmplă. Zeci de mii de familii de credincioși își lasă țara și se duc să slujească pentru euro, pentru dolari, dacă vreți, că asta am făcut-o și noi, și trăiesc în culturi foarte ostile Evangheliei, foarte periculoase moral, de dragul banilor. Suntem într-o lume foarte periculoasă care ne influențează, vrem sau nu vrem noi. E prima influență pe care o are Sodoma asupra familiei noastre creștine este că noi căutăm, ca și Lot, bunăstarea materială în detrimentul celei spirituale. Lumea asta ne-a convins să fim materialiști, nu filozofic materialiști, ci să căutăm bunurile materiale în dauna celor spirituale. Lot își expune familia la decăderea morală a Sodomei pentru câștigul material, să trăiască mai bine decât bătrânul Avram care stă pe munți cu oile lui. El trăiește la poarta Sodomei, el trăiește în câmpia aceea extrem de mănoasă despre care Biblia spune că era ca și grădina Domnului. Atât de prosperă era zona aceea. Uitați-vă la noi, cheltuim tot mai mult timp și efort pentru câștigarea bunurilor materiale și nu mai investim în sufletele noastre. Ne îngrijim de trupurile noastre și ne neglijăm sufletele. Ne sacrificăm sănătatea pentru avere. Ne sacrificăm relațiile de familie pentru mai mulți bani. Lumea de acum devine tot mai importantă și cea viitoare tot mai puțin importantă. Cheltuim tot mai mult timp și efort pentru sufletele noastre. Și asta este caracteristica unei lumi influențate de filozofia Sodomei în care noi trăim. În al doilea rând, obișnuința cu imoralitatea ne face să credem că ea este normală. Spune că oamenii din Sodoma erau răi și afară din cale de păcătoși împotriva Domnului. Genesa 13:13. În afară din cale. Deci dincolo de limita normalului, să zicem așa. Psihologii spun că un om normal păcătuiește cam de 24 de ori pe zi. Asta zic ei că normal. E normal, ăsta e foarte normal, nu? E bine, ăștia erau dincolo de normal, în afară de cale de păcătoși înaintea lui Dumnezeu. Și Lot își expune familia la această imoralitate permanentă. Nu știu cum sunteți dumneavoastră, eu cu soția nu ne mai putem uita la filme americane. Oriunde e un F-word, la toate frazele, vorbesc atât de murdar. Să nu mai vorbesc comportamente și acum nu se mai poate niciun film să nu se sărute Ion cu Vasile sau Măriuță cu Mărișca. Ia.
undeva pe ecran. Trebuie să fie promovat acest sistem sodomit în care trăim, nu? Și este îngrozitor să te uiți la asta. Am ajuns să ne uităm la filme turcești, domnule. Niciodată nu mi-am putut imagina turcii care au fost dușmanii noștri, domnule, tot timpul, toată istoria, ăștia sunt mai decenți, domnule, decât creștinii americani. Mai decenți, nu? Mai bine te uiți la un film corean, că ea nu înjură, nu fac prostii, decât la filmele americane. Pentru că dacă te uiți în fiecare zi la ele, începi să vorbești ca ei, începi să te porți ca și ei, începi să te îmbraci ca și ei sau să te dezbraci ca și ei. Ne influențează această cultură. Imoralitatea aceasta ne face să credem că e normal să fie așa. Ei bine, nu e normal. Nu e normal absolut deloc, nu e normal. Gândiți-vă la moralitatea fetelor lui Lot. De unde o asemenea morală, domnule, sau imorală? De unde? De la bătrânul Avram? L-au îmbătat pe taică-său și s-au culcat cu el și a făcut copii cu tatăl lor. Ok? De unde asemenea deraiere? Din Sodoma. Probabil din feminismul promovat în Sodoma în vremea aceea, nu? Au fost crescute, educate în școlile din Sodoma. Fetele lui Lot aplicau această moralitate a Sodomei în relațiile lor, până și cu tatăl lor. Gândiți-vă numai la Lot, când vin îngerii aceia, năvălesc peste casa lui Lot sodomiții din cetate, spune bătrâni și copii, tineri și bătrâni, toți. Deci era o infestare globală. Și Lot le oferă pe fetele lui. Probabil că ăsta credea că ăsta e un păcat mai mic. Nu? Expus la atâta imoralitate, credea că ăsta e mai normal decât ce voiau scelerații ăștia care vedeau că a venit marfă proaspătă în oraș. Nu? Îi voiau pe îngerii lui Dumnezeu. Vizionăm păcatul în fiecare zi și credem că e normal. Ascultăm limbajul acesta mizerabil și ne credem că e normal. Nu este normal. Ar trebui să ne uităm în cuvântul lui Dumnezeu să vedem ce este moral și ce este imoral. În al treilea rând, devenim fricoși în confruntarea degradării morale din jur. Ne temem să spunem ceva. Fraților, vă rog, nu faceți o asemenea răutate, zice fratele Lot. Lot deja vorbea political corect. Deja asta era limba fraților. De când ești tu frate cu ăștia, măi? De când ești tu frate cu ăștia? De ăsta deja vorbea limbajul political corect al cetății, nu? Lot are o poziție socială, locuiește la poarta cetății, loc privilegiat, nu? Și nu vrea să-și riște nimic din avantajele care le are, nu? Tace din gură, vorbește frumos, la fel ca și noi. N-avem curajul să le spunem pe nume niciodată. Oh, brother, this is hate speech. Probabil că peste câteva săptămâni sau luni sau ani o să vină să ne lege după ce ținem o asemenea predică. Probabil. Pentru că sunt alte țări care o fac deja. Și atunci ne temem să zicem ceva, nu? O să avem repercusiuni. Ascultați-mă bine ceea ce vă spun, dacă uitați tot ce zic eu astăzi, măcar asta țineți minte. Eu am învățat de vreme în slujirea mea un principiu care m-a călăuzit toată viața, care spune așa: cine scoate sabia, de sabie va muri. Cine nu scoate sabia, va muri răstignit. Ascultați-mă, toți o să murim. Dar mai bine să murim răstigniți ca Domnul, decât să murim ca cei care scot sabia. Cei care sunt din Arad, și aici sunt mulți din Arad, din Bujac, și știu bine despre ce vorbesc acum, după ce am ținut ceva predici în biserica din Bujac, mai ales la tineret, împotriva ateismului românesc care făcea hârtie igienică din Biblie și care trimisese la canal sute de preoți și păstori, așa, la canalul Dunărea Mare Neagră, așa,
Pentru că am ținut predicile astea, a venit cineva de la București și nu spun numele, că am dușmani destui și nici cu ăștia nu reușesc să fac față. Și a venit cineva de la București care m-a luat deoparte și mi-a spus: mă, Petricule, zice, Daniel a fost un om deștept, mă, zice. Ăsta în groapa cu lei nu s-a apucat să-i tragă de mustăți, de urechi, de coadă. Zice, păi dacă dorm, lasă-i, domnule, să doarmă. De ce îi trezești, domnule? De ce îi trezești? Cu alte cuvinte îmi spunea foarte clar: mă, nu-i trezi pe comuniștii ăștia că o să te mănânce. Ok? Hai să-i lăsăm să doarmă, așa, să o ducem și noi bine, să supraviețuim și noi. Asta era filozofia aceea foarte pacifistă a fraților în fața comunismului, nu? Probabil că aceeași filozofie o să avem mulți dintre noi dacă vin comuniștii la putere. Și iată că vin încet și sigur, nu? Îi ziceam unuia: măi, știi ceva? Hai să ne facem informatori pe vremea aia, vindem pe unul altul, facem bani și o să ne descurcăm. Nu? Domnul să ne ferească de așa ceva. Dar ascultați-mă, în fața Sodomei, în fața comunismului, în fața răutății, în fața diavolului, trebuie să ai curaj să-l confrunți. Trebuie să ai curaj să te duci în numele Domnului împotriva acestui Goliat. Ok? Spunea imediat după Revoluție preotul Vișchi din Oradea, pe care l-am vizitat, cred că a fost prin 28 decembrie, în 25 îl împușcaseră pe Ceaușescu, și eu cu fratele Țon deja în 28 eram în România și primul care l-am vizitat a fost acest preot reformat din Oradea, Vișchi. Și omul acela, într-o românească din aceea cu accent, nu? Mi-a spus un lucru care nu l-am uitat toată viața. El spunea așa, zice: domnule, Daniel a fost un om al lui Dumnezeu extraordinar și a supraviețuit. Zice, dar David a înțeles contextul cosmic a războiului în care el se găsește. Zice, o țară întreagă se uita și vedea un uriaș mare, Goliat, zice, bă, ăsta ne omoară pe toți, uite cât e de mare. Și a venit un băiețel, care s-a uitat la ăsta și a zis, măi, ăsta e așa de mare că aș fi foarte prost țintaș să nu lovesc pe ăsta. E așa de mare că aș fi foarte prost să nu-l pot lovi pe ăsta. Și David a înțeles că el merge la luptă în numele Domnului. Okay? Zice, tu vii împotriva mea cu sabie, cu scut, cu toate... Și eu vin împotriva ta în numele Domnului. Pentru că tu cât ești de mare, ești atât de prost. Te-ai luat de Dumnezeu și ești deja un mort. Nu trebuie decât o piatră să te arunc în șanță. O piatră singură îmi trebuie. Cineva spunea că în momentul ăla lui Goliat i-a trecut prin cap o piatră așa mică. În loc să treacă prin cap o idee bună să se pocăiască. În al patrulea rând, la această poartă a Sodomei, devenim ezitanți să fugim de rău. Ezităm să părăsim răul. Lot zăbovește, ce să mai spun, că pe urmă și sora, vorba unui frate din România, Lotoe, îi zicea, nu știu cum o cheamă, sora Lot, hai să nu o botezăm cumva cum nu trebuie, că o să avem necazuri. Dacă o să ne întâlnim cu ea, probabil au rămas acolo într-un stil de sare. Și zicea cineva, probabil că asta s-a gândit la pantofii ei care au rămas în closet. Am întâlnit pe o soră care mi-a spus că are 366 de perechi de pantofi și una pentru fiecare zi din an. Wow! Nemaipomenit. Cine știe că și sora asta fi avut vreun closet din ăsta mare? Pantofi, haine, cine știe ce? Că nu prea îi venea să iasă din... S-a uitat înapoi, nu? Un copil, când a auzit că asta, s-a întors înapoi și s-a transformat într-un stâlp de sare. Zice, mama, când s-a uitat înapoi, a lovit un stâlp de telegraf, de telefon. Lot are probleme
să plece. Spune Sfânta Scriptură că atunci când s-au dus la ginerii lui, nu? Să îi convingă, ăștia au crezut că glumește. Îngerul trebuie să-l ia cu forță să-l scoată afară. În al cincilea rând, și aș vrea să mă încadrez în timp, fratele Cristi mi-a spus că dumneavoastră întotdeauna treceți peste program. Țin minte că odată aici la Chicago m-a invitat să predic biserica din South. Și m-am pus să predic la ora 12. Ziua la 12. Zicea, frate, zice, numai bisericile alea mari termină la timp. I-am zis, da, de-aia sunt mari, că termină la timp. Poate că de-aia sunt mari, nu? Eu nu vreau să trec peste timp, pentru că vă respect și respect timpul tuturora. Dar iată că Sodoma asta în care noi trăim a erodat respectul pentru părinți în copiii noștri. Astăzi, un politician spunea zilele trecute că părinții n-au ce căuta în deciziile ce învață școala pe copii, dar nu mai spune. Probabil vrei să înveți ceva care noi nu suntem de acord, așa-i? Hillary Clinton spunea că e nevoie de un sat ca să crești copii. Nu, doamnă dragă, absolut deloc. E nevoie de o mamă și un tată, ok? Simplu. Lasă pe ăștia să-și facă datoria. Dar copiii mei se duc la școală și în capul lor niște dascări din aceea, eu știu, progresiști, zic ei, dar ființe mai înapoiate ca să eu nu am văzut încă, le bagă în cap că noi suntem niște old fogies, niște bătrâni, cețoși, nu știm nimica, suntem fanatici, suntem homofobi și alte fobii le avem și cultivă în mintea copiilor noștri lipsa de respect față de părinți. Zice că ginerii lui Lot au râs când bătrânul le-a spus că Dumnezeu arde din temelii cetatea. Acum, niște fraze în ăștia care nu prea le plac, eu mai scap câte o... Sunt două feluri de oameni care au simțul umorului și victimele lor. Nu. Și eu mai scap câte una așa și atunci ăștia zic, vezi, zice, bătrânul Lot tot o glumit, tot o spus la bancuri, zice, și atunci când s-a dus la nepot să le spună că arde Sodoma, nu l-au mai crezut, domnule, crezut că seara spune vreun banc. Aiurea! Nu e adevărat deloc, nu știți Biblia dacă credeți asta. Cuvântul lui Dumnezeu spune că neprihănitul ăsta își chinuia sufletul toată ziua între ăștia, ce vedea și auzea de la ei. Un om cu sufletul chinuit nu spune bancuri, ascultați-mă bine, ăsta plânge. Dar s-a dus la niște tineri care nu mai au respect față de părinți. Bătrâne, sigur, și-o să arde așa din temelii, toate, vine potopul, nu? Vine sfârșitul lumii, hai bătrâne. Iară cu teoriile, ia du-te de aici și lasă-ne pe noi în pace. Asta era atitudinea născută din lipsă de respect față de părinți la ginerii lui Lot. Și vreau să închei cu ultima, care cred că mi se pare mie una dintre cele mai grave. Devenim insensibili la cercetarea divină. Îngerii lui Dumnezeu trec drept musafiri, care mai trec pe la noi așa din când în când. Nu mai știm când ne cercetează Domnul. Suntem ca Iosua în fața Ierihonului și Iosua vede un om înarmat. Zice, mă, tu ești cu noi sau cu ăialalți? Zice, nu sunt nici cu voi, nici cu ăialalți. Eu sunt căpetenie oștirii Domnului. Ăsta era Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, venit să asiste la această primă cucerire unei cetăți mari din noua țară, din Canaan. Dar asta este greșeala noastră tuturor. Când ne vorbește Dumnezeu, vedem un om. Vedem un om. Ce proroc, domnule, ăsta a greșit la gramatică, ăsta a greșit nu știu unde, ăsta a strigat prea tare, ăsta prea încet. Și încet, încet am devenit non-profit organization. Pentru că vedem numai oameni.
Și apoi, la toate astea, punem întrebarea, zice, tu ești cu noi sau nu ești cu noi? Deci îmi convine sau nu-mi convine ceea ce spui? Mesajul tău îmi duce avantaje, mă înalță, îmi adaugă ceva la valoarea mea sau mă mustră? Știți dumneavoastră că sunt două feluri de critici, nu? Critica constructivă este când vă critic eu pe dumneavoastră și critică destructivă când mă criticați dumneavoastră pe mine, nu? Și atunci întotdeauna punem problema, domnule, ăsta e cum noi sau avem vreun avantaj din lucrarea asta, din comunicarea asta divină? Cu ce rămânem noi? Astea sunt două greșeli frecvente care le facem atunci când ne cercetează Domnul. Dar am început să nu-i mai băgăm în seamă pe trimișii lui Dumnezeu. Îi considerăm niște străini care vin și trec. Eventual suntem drăguți, politicoși și nu mai deosebim vocea lui Dumnezeu. Avertizările Duhului Sfânt le primim cu reticență și cu îndoială, punem pe seama oamenilor, așa cum spuneam, și suntem gata să negociem. Zice Lot, zice, auzi, la munte e cam departe, n-am putea să plecăm în cetatea asta, că e așa aproape aici, și micuță. În loc să ascultăm de Domnul, negociem soluțiile noastre, vrem să impunem soluțiile noastre. Și asta este ca urmare a faptului că ne-am desensibilizat la cercetarea divină. Vreau să închei și cred că o să mă încadrez exact în minutele două care mai rămân. Este că aici, la partea Sodomei, ne-au spus la început să-i tolerăm. Și am tolerat. Ceaușescu îi băga la pușcărie pe ăștia și cred că n-a fost bine. Băga 10 și veneau vreo 20 înapoi. Nu era o soluție absolut deloc pentru chestia asta. I-am tolerat. Pe urmă o zis să-i acceptăm. Și am făcut-o și pe asta. I-am acceptat. Ia, sunt diferiți decât noi, au alt stil de viață, i-am acceptat. Domnul să-i ierte și să-i mântuiască. Dar pe urmă a vrut să celebrăm noul stil de viață. Și s-au încolonat toți politicienii cu ei pe străzile noastre, pe bulevardele noastre. Dumneavoastră aveți o stradă aici foarte faimoasă în domeniul ăsta în care se duc toți politicienii cu ei. Nu? Și au celebrat. Pe urmă au mers mai departe și au vrut să ne forțeze să participăm și noi, că nu ne-am dus. Noi nu ne-am dus, nu toți s-au dus acolo să celebreze cu ei. Și atunci ne-au forțat să le facem tort de nuntă, să le facem flori de nuntă, lui Vasile și cu lui Găvrilă, ca să nu mai zic ceva, un nume cuiva care se potrivește, că m-a luat unul, ce ai avut cu mine, mă, tot numele meu, mi l-ai spus în biserică. Participarea forțată ne forțează. Fratele Cristi știe că la Uniune și la Convenție am schimbat statutele bisericilor să băgăm câte un articol, să ne păzim, domnule, când vor veni să facă nuntă la noi în sala de mese, nu? Când vor veni să ne oblige să-i căsătorim, nu? Am vrut să ne păzim legal cu statutele noastre atunci când ne vor da în tribunal, pentru că ultima treaptă este pedepsirea oponenților. Și suntem la etapa aceasta a pedepsirii oponenților. Mă rog lui Dumnezeu să ne ajute să supraviețuim în aceste zile și la poarta Sodomei să avem grijă de aceste influențe care, vrem sau nu vrem, invadează viața noastră de familie și dinamica relațiilor care există. Mă rog lui Dumnezeu să ne păzească în aceste zile și să ne dea înțelepciune și curaj să confruntăm această lume păcătoasă și să-L așteptăm pentru că Domnul este aproape. Amin.